Salutare, dragi prieteni! Îmi pun întrebarea cum Lucian Mândruță, după ce a criticat guvernul american și pe Donald Trump, după ce a criticat îndelung și vârtos administrația americană, administrația lui Donald Trump, a reușit să intre în Statele Unite ale Americii, în timp ce foarte, foarte mulți activiști civici din lume, da, și din România, cunoaștem foarte, foarte concret, exemplu activistei Sanda Foamete, o să vi-l arăt în acest material, dar înainte să vă arăt exemplul Sandei Foamete, vreau să vă arăt de ce cred eu că a ajuns și a putut să intre Lucian Mândruță în Statele Unite ale Americii, dincolo de faptul că, pentru că Nicușor, Că nu cred că au reușit și nu vor reuși. Seniore, aroganța voastră. Vreau să mă faceți cavaler de cort. Îngenunchez aici. Nu meritați pentru că, într-adevăr, primul jurnalist la cor, nu? Primul care a avut curajul să vină aici, voi folosi într-un mod pregătit. E cam ascuțită. Bun, ea poate să folosească însă, într-adevăr, și pentru a face pe cineva partener. Și vă place cu presa în genunchi așa, nu? Iau înapoi pe urmă. Scârbos, nu? Scârbos. Cred că e nevoie de mai multă înțelepciune din partea oamenilor politici. Nu m-ați făcut de tot. Păi pe cap și pe cei doi umeri. Ia uzi. Vreau să ne înțelegem întâi asupra condițiilor. Da. Deci de acum încolo, la toate emisiunile, promit să vorbești frumos despre mine și despre PSD. Ia uite. Că nu cred că au reușit și nu vor reuși. Seniore, aroganța voastră. Vreau să mă faceți cavaler de cort. Îngenunchez aici. Nu meritați pentru că, într-adevăr, primul jurnalist la cor, nu? Primul care a avut curajul să vină aici, voi folosi. Hai să dăm și un like alternativei. Jurnalist fără moguri. Bun, ea poate să folosească însă, pentru că ține filmul ăsta dovadă ce a făcut Lucian Mândruță când era tânăr, în tinerețe. Bun, hai să vedem de ce Sanda Foamete n-a ajuns în Statele Unite. Adică a ajuns și a fost întoarsă. Au scris și cei de la Corupția Ucide în 1 aprilie 2025. Nu era de 1 aprilie, din păcate, iată. Au preluat cei de la Corupția Ucide această postare a Sandei Foamete, o activistă civică de la Inițiativa România, pe care o cunosc personal, am participat la mai multe team building-uri la care a fost și ea, o doamnă de ispravă. Da? Iată cum povestește ea, o să vă las link în comentarii. Deci ea n-a reușit să intre, care nu e așa de vizibilă ca și Lucian Mândruță, și Lucian Mândruță a reușit să intre, pentru că, deoarece, probabil. Asta în timp ce Nicușor merge, tată, la această mizerie de Consiliu de Pace, face de râs România, după părerea mea, și o să vă mai expun un lucru, o știre, cum sapă Statele Unite ale Americii, cum continuă să sape la temelia nu doar a Uniunii Europene, ci și a NATO. Iată, SUA încearcă să limiteze participarea Ucrainei și a 4 parteneri la summitul NATO de la Ankara. Foarte, foarte rușinos, iar Nicușor Dan a mers acolo să îl legitimeze pe Donald Trump și să legitimeze toate aceste mizerii, toate aceste atacuri împotriva Uniunii Europene și a NATO, împotriva Occidentului, împotriva lumii libere. El neparticipând nici la München, la summitul de la München, nici la Davos. La Davos a fost în ultima zi să-și facă niște poze, da? Statele Unite ale Americii fac presiuni asupra aliaților NATO pentru a-i împiedica pe Ucraina, sau îndepărta, se poate spune și a îndepărta, nu? Dacă îi împiedică, și pe partenerii din Indo-Pacific, Australia, Noua Zeelandă, Japonia și Coreea de Sud să participe la summitul anual al Alianței de la Ankara în luna iulie. De ce fac acest lucru? Conform surselor publicației, acest lucru indică faptul că Casa Albă dorește să considere NATO exclusiv ca
pe un pact de apărare euroatlantic și să renunțe la decenii de extindere a rolului său în gestionarea crizelor, parteneriatele globale și inițiativele bazate pe valori. În ciuda presiunilor SUA, Ucraina și partenerii săi din Indo-Pacific ar putea fi în continuare invitați la evenimentele conexe. Între timp, oficialii NATO au propus de asemenea anularea forumului public din acest an, un eveniment paralel care reunește de obicei lideri experți în apărare și oficiali guvernamentali pentru discuțiile în cadrul unor paneluri care ar crește vizibilitatea summitului anual. Potrivit unei surse Politico, un forum NATO pentru industrie de apărare este planificat pentru acest an în marja summitului de la Ankara. Funcționarii publici NATO au explicat capitalelor că această mișcare vizează reducerea costurilor în contextul constrângerilor de resurse. Deci, ceea ce a făcut Nicușor Dan mergând acolo, da, discreditează România în fața liderilor Uniunii Europene, nici un lider mare din Uniunea Europeană, nici al Germaniei, nici al Franței, nici al țărilor nordice, nici al Italiei măcar, da? Spaniei, mă rog, nici măcar liderul Marii Britanii, da? Keir Starmer, care e prieten bun cu Statele Unite ale Americii, au relații foarte strânse și de prietenie cu Donald Trump, nu merge. În schimb, Nicușor merge. Observator, tati, el merge să observe acolo. Foarte, foarte curios sunt cum o să se facă de râs acest Nicușor Dan, pentru că nu are toate țiglele pe casă, hai să fim sinceri. L-am votat, l-am susținut, dar consider că omul ăsta este departe de prestanța unui președinte. Sper să mă înșel și să facă treabă bună, dar a ajuns într-un viespar, într-un loc greșit, care aduce de servicii foarte, foarte mari României, pentru că nouă banii, importurile, investițiile, exporturile, tot ne vin din Uniunea Europeană, cu precădere din Uniunea Europeană. Subiectele principale ale analizei noastre de astăzi sunt: rafinăria Ilski rusească încă arde la 24 de ore, 48 de fapt deja de ore de la atacul ucrainean cu drone. Mai multe imagini arată încă un incendiu la un depozit de petrol din Veliki Luki. O să vă arăt și imagini de la acest incendiu, nu doar fotografii, nu doar poze, ci și imagini video. Operatorii ucraineni de drone, Nemesis, au lovit un sistem rusesc de rachete de apărare aeriană OSA în regiunea Donetsk. Forțele ucrainene continuă operațiunile de-a lungul axei Huliai-Pole și o să vedem harta, cum s-a transformat harta în ultimele zile. Iar la final o să vă prezint hărțile Institutului pentru Studiul Războiului, cât și cele ale celor de la Deep State. Avem imagini sugestive cu rafinăria Ilski rusească, care arde încă la 24 de ore, 48 de ore de la momentul atacului ucrainean cu drone. De asemenea, mai avem imagini care arată un incendiu la un depozit de petrol rusesc din Veliki Luki, iar guvernatorul regiunii Pskov a confirmat că orașul este atacat cu drone neidentificate și avem aceste imagini cu acest incendiu foarte, foarte mare la acest depozit. Pe lângă aceste imagini avem și, iată, și imagini video, da? Operatorii de drone ucraineni din cadrul brigăzii separate 412 Nemesis au lovit un sistem rusesc de rachete de apărare aeriană OSA în regiunea Donetsk, potrivit sistemelor ucrainene fără pilot. Avem imagini foarte sugestive. Iată. Imagini pe care ucrainenii le-au distribuit pe conturile de X, fostul Twitter, și vedem că oricât de bine ar încerca rușii să camufleze aceste piese foarte, foarte costisitoare, nu reușesc. Forțele ucrainene continuă de asemenea operațiunile de-a lungul axei Huliai-Pole și în zona de vest a acestor regiuni sunt probabil sub control ucrainean, spun cei de la Noel Reports,
deși confirmarea vizuală încă lipsește. Acestea se bazează exclusiv pe informații din mai multe surse ucrainene. Același lucru este valabil și pentru nord, pentru Verbove și zonele din sudul acestei regiuni, Huliaipole, și vedem în această imagine această hartă care ne prezintă avansurile ucrainene. Trecem la ziua 1457 a războiului din Ucraina. În ultimele 24 de ore, rușii au avut următoarele pierderi pe front: 830 de militari, un tank, 3 vehicule blindate de luptă, 21 de piese de artilerie, un lansator de rachete, ucrainenii reușind să doboare și 406 drone rusești. Trecem la hărțile Deep State, să vedem dacă au existat modificări ale fronturilor în ultimele 2 zile, pentru că de alaltăieri, de marți, n-am mai realizat niciun material. Și vedem că în sud, în Herson, n-au existat modificări din 16 până în 18. Avem hărți actualizate la zi. În regiunea Zaporojie și mai ales în Huliaipole o să urmărim dacă au existat modificări ale fronturilor. Vedem că în nord rușii au fost împinși, în nordul Huliaipole, rușii au fost destul de bine împinși. Așa, se vede la o scară de, ia uite, aici 2 km, dar o să mărim la 1 km, așa cum se poate observa în această imagine aici 1 km, se observă foarte bine că ucrainenii au reușit să îi împingă pe ruși din aceste 2 zone la sud de Verbove și în Huliaipole frontul este în continuare stabil. De asemenea, observăm că rușii au reușit la nord de Pokrovsk niște avansuri destul de importante. Vorbim despre aproximativ, hai să vedem, aproape 3 km pătrați înspre Suvorove, da? Se observă în această imagine, și tot cam așa un 2,8 km pătrați la nord. Da? Aici este o zonă intens disputată în regiunea Dobropilea, pe care rușii încearcă să o ocupe de asemenea. De asemenea, rușii au făcut avansuri înspre Ivanopilea. Vedem în această imagine, vorbim despre aproximativ 2,7 km pătrați în viziunea analiștilor Deep State. Iar dacă mergem mai la nord, observăm că frontul este stabil, n-au existat modificări esențiale ale fronturilor pe nicio axă, nici în Sumă-Kursk și nici în regiunea Harkiv, așa cum v-am prezentat. Trecem la evaluarea campaniei ofensive rusești în viziunea Institutului pentru Studiul Războiului. Cu principalele informații, reprezentanții ucraineni, americani și ruși au încheiat negocierile trilaterale și multilaterale de la Geneva pe 18 februarie, fără niciun rezultat. S-au întâlnit, să spună că se vor mai întâlni. Ucraina continuă să ofere concesii semnificative pentru a avansa procesul de negocieri de pace, inclusiv compromisuri privind concesiile teritoriale. Oficialii ruși au semnalat că Rusia nu se va mulțumi cu concesii teritoriale și au reiterat angajamentul față de obiectivele inițiale de război ale Rusiei, care includ desființarea alianței NATO. Președintele, cerberul de la Kremlin, Putin, stabilește probabil condiții informaționale pentru a relua apelurile involuntare limitate și continue ale rezervelor, deoarece Rusia pare să se chinuie să-și înlocuiască pierderile din Ucraina cu mecanisme existente de generare a forței. Putin își propune probabil să folosească aceste convocări limitate pentru a menține ratele de pierdere ale Rusiei și ritmul actual al operațiunilor ofensive, nu pentru a consolida semnificativ gruparea de forțe rusești care luptă în Ucraina și a inunda frontul cu mai multe forțe. Kremlinul a stabilit condiții care să îi permită să efectueze o chemare continuă involuntară a rezervelor încă din octombrie 2025. Putin recurge la pregătiri
pentru noi chemări involuntare în rezervă dintr-o poziție de slăbiciune, deoarece Rusia se pregătește probabil să încerce să compenseze epuizarea forțelor din sistemul său costisitor de recrutare voluntară din 2026. Kremlinul face probabil presiune asupra Ucrainei pentru a capitula în fața cerințelor de lungă durată ale Rusiei în cadrul negocierilor de pace în curs pentru a-și asigura obiectivele de război fără a fi nevoită să facă sacrificii incomode în acest sens. Mesajele oficialilor ruși despre recenta limitare a utilizării Telegram rămâne neconexă, în timp ce Kremlinul încearcă să navigheze prin reacțiile negative repetate pe care restricțiile le-au generat în rândul bloggerilor militari ruși și a bloggerilor normali. Kremlinul caută noi scuze pentru a justifica intensificata campanie de cenzură Telegram. Forțele ucrainene au avansat recent în apropiere de Pokrovsk, iar forțele rusești au avansat în nordul regiunii Sumă, în zona tactică Kostiantiniivka-Drujivka și în apropiere de Veliki Burluk. Hărțile celor de la Institutul pentru Studiul Războiului sunt probabil mult mai actuale decât cele ale Deep State. La final vă prezint hărțile cu axa nordică, direcția Sumă. În această imagine vedem nord-estul graniței, da, dintre Rusia și Ucraina, la 18 februarie, Veliki Burluk, Kharkiv, Donetsk, Kostiantiniivka, orașul, da, Kostiantiniivka, Pokrovsk și axa sudică, estul regiunii Zaporojie și Herson. Și cu acest ultim detaliu închei materialul nostru de astăzi cu îndemnul: dacă ați găsit informații utile în acest videoclip, nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc mult!